Bună ziua, prieteni! Astăzi, 26 septembrie, vom citi acatistul Sfântului Apostol și Evanghelist Ioan. Apostole a lui Hristos Dumnezeu iubite, grăbește de izbăvește pe poporul cel fără de răspuns, că te primește când cazi către dânsul, cel ce te-a primit când te-ai rezemat pe pieptul lui. Pe acesta roagă-l de Dumnezeu Cuvântătorule, ca norul vrăjmașilor cel pus asupra noastră să-l risipească, cerându-ne nouă pace și mare milă. Veniți toate popoarele creștine și pe fiul tunetului să-l lăudăm, pe apostolul și evanghelistul Ioan, cel ce a scris și a tunat dogmele dumnezeiești în toată lumea, căruia cu credință și cu evlavie din inimă să-i strigăm. Bucură-te, iubitorule de feciorie, Ioane apostole, de Dumnezeu iubite! Pe văzătorul tainelor cerești, pe vasul cel preacurat al fecioriei, care la cina cea de taină pe pieptul lui Iisus s-a rezemat și din izvorul înțelepciunii celui fără de margini s-a adăpat, să lăudăm cu toții cei iubitori de Hristos și cu dorire așa să-i strigăm. Bucură-te cel ce grija lumii ai lepădat, bucură-te cel ce lui Hristos cu multă dragoste ai urmat, bucură-te cel ce de la pescuire către Hristos ai fost chemat, bucură-te cel ce cu mreaja cuvântului pe popoare le-ai mânat, bucură-te că tunetul teologiei tale la toată lumea s-a auzit, bucură-te că feciorelnica ta viață o ai cinstit, bucură-te că pentru neprihănita ta viață de cuvântul vieții ai fost iubit, bucură-te, stâlp al bisericii prea luminos, bucură-te, ucenicul cel iubit al lui Hristos, bucură-te că toate minunile cele prea mari Hristos ți le-a arătat, bucură-te că tainele cele prea înalte ție ți le-a încredințat. Bucură-te, iubitorule de fecioriei Ioane apostole, de Dumnezeu iubite! În muntele Taborului ai văzut slava lui Hristos pe cât este cu putință omului a o vedea și din tainica descoperire, înțelegând că El este stăpânul morții și al vieții, din inimă i-ai cântat lui laudă, aleluia. Ca un ucenic prea iubit și ca un prieten prea cinstit al lui Hristos, pururea lângă El te afli și pururea pe El din inimă îl iubești, pentru care și noi te lăudăm și zicem, bucură-te că la învierea fiicei lui Iair, tu de Domnul ai fost chemat. Bucură-te că la răstignirea Domnului tu lângă crucea lui ai stat. Bucură-te că la înfricoșatele taine ale pătimirilor lui Hristos și tu cu inima ai pătimit. Bucură-te că pătimirile Domnului și stăpânului vieții cu inima plină de durere le-ai privit. Bucură-te că pe Domnul până la sa moarte l-ai urmat. Bucură-te că Domnul de pe cruce cu tine a vorbit, bucură-te că pe tine fiul al Maicii lui te-a numit, bucură-te că pe Sfânta sa Maică Domnul ție ți-a încredințat-o, bucură-te că tu spre pază și îngrijire pe prea Sfânta sa Maică o ai luat, bucură-te că la prea cinstita ei adormire cu mare evlavie ai slujit, bucură-te că stâlparea cea adusă ei de Arhanghelul Gavril ai purtat-o înaintea sicriului ei, sicriului celei preasfinte. Bucură-te, iubitorule de feciorie, Ioane, apostole de Dumnezeu iubite! După adormirea preasfintei născătoare de Dumnezeu și pururea Fecioarei Maria, împreună cu ucenicul tău Prohor, în Asia ai plecat și acolo cuvântul Domnului ai propovăduit și pe toți cei ce au crezut, i-ai învățat să cânte lui Dumnezeu, aleluia. Văzând mai înainte cu ochii cei de gând ispitele și primejdiile ce te așteaptă în calea propovăduirii Evangheliei prin credință fierbinte și dragoste de Dumnezeu asupra întristării și mâhnirii care te împiedica de la alegerea ta îndrăznit, pentru aceasta te fericim și zicem, bucură-te că în Asia cuvântul Domnului ai predicat, bucură-te că pentru mărturisirea adevărului multe primejdi și multe necazuri ai răbdat, bucură-te că împreună cu ucenicul tău Prohor în Efesul Asiei ai intrat, bucură-te că acolo pe Romana cu toată casa ei o ai botezat,
Bucură-te că pe Domnus cu puterea lui Hristos l-a înviat. Bucură-te că pe Dioscorid, tatăl lui Domus, la viață l-a întors. Bucură-te că prin aceste minuni pe mulți i-a întors la Hristos. Bucură-te că și alți 300 de morți i-a înviat. Bucură-te că și pe cel slăbănoc de 12 ani l-ai făcut sănătos. Bucură-te că prin alte rugăciuni templu Artemidei din temelie l-ai dărâmat. Bucură-te că la căderea templului niciun om nu s-a vătămat. Bucură-te că din porunca împăratului Domitian la Roma ai plecat legat. Bucură-te, iubitorule de feciorie Ioane, apostole, de Dumnezeu iubite. Cu focul dragostei lui Hristos fiind foarte înfierbântat, porunca tiranului împărat pe tine nu te-a înspăimântat. Și cu mare bucurie primind legăturile pentru Domnul, din inimă îl lăudai pe el cântând, Aleluia! Legatul te-au pe tine ostașii cei tineri cu lanțuri și cu cătușe, ducându-te la corabie sub paza lor spre Roma, unde ai plecat și proniei ducelui tău, Iisus, cu blândețe și liniște te-ai supus, pentru care și noi te lăudăm zicând, bucură-te că tu, prin legăturile celor tirani, stăpânului tău te-ai asemănat, bucură-te că el, pentru a noastră mântuire, de cei fără de lege a fost prins și legat. Bucură-te că față de ostașii cei păgâni și tirani cu multă dragoste te-ai purtat. Bucură-te că furtuna mării ce era să fie mai înainte o ai arătat. Bucură-te că în acea călătorie pe toți din corabie cu minunile tale i-ai înspăimântat. Bucură-te că în a ta inimă pururea pe Hristos îl aveai. Bucură-te căci cu a lui putere minuni mari săvârșeai. Bucură-te că icoana vieții lui Hristos în tine foarte s-a închipuit. Bucură-te că tu din toată inima pe el l-ai iubit. Bucură-te că în calea suferințelor cu mare dorire lui i-ai urmat. Bucură-te că dorind dragostea lui spre chinuri cu bucurie ai călătorit. Bucură-te că pe tine, iubitul său ucenic, puterea Domnului pururea te-a sprijinit. Bucură-te, iubitorule de feciorie Ioane, apostole, de Dumnezeu iubite. Potolit ai, cuvântătorule, de Dumnezeu furtuna cea înfricoșătoare a mării cu sfintele tale rugăciuni și această minune, văzând-o toți cei de pe corabie, foarte s-au spăimântat cunoscând puterea adevăratului Dumnezeu ce era întru tine, iar tu pe toți i-ai îndemnat să cânte lui Dumnezeu, Aleluia! În nostrovul Patmos, din porunca păgânului împărat Domitian, ai fost izgonit, căci acolo, prin pronia lui Dumnezeu cea bună, spre folosul multora ai venit, pentru care și noi cu evlavie te lăudăm, așa. Bucură-te că de ostașii cei tirani cu lanțuri ai fost legat! Bucură-te că sub paza ostașilor spre Patmos împreună cu ucenicul tău, Prohor, ai călătorit. Bucură-te că în această călătorie pe tânărul cel înnecat cu rugăciunea tu l-ai înviat. Bucură-te căci cu această minune pe toți i-ai înspăimântat. Bucură-te că și furtuna mării tot cu rugăciunea ta o ai liniștit. Bucură-te că pe ostașul cel bolnav l-ai tămăduit. Bucură-te că și apa mării cu rugăciunea ta o ai îndulcit. Bucură-te că pe cel ce murea de sete în corabie, de moarte le-ai izbăvit. Bucură-te că Evanghelia lui Hristos în ostrovul Patmos o ai propovăduit. Bucură-te că pe Miron și pe toți ai casei lui i-ai creștinat. Bucură-te că și templul lui Apelie cu cuvântul la pământ l-ai răsturnat. Bucură-te că puterea cea drăcească a lui Chinops, vrăjitorul neputincioasă, o ai arătat. Bucură-te, iubitorule de fecioie, Ioane, apostole, de Dumnezeu iubite. La chemarea antipatului, pe femeia lui, care foarte se chinuia a naște, numai cu trecerea pragului lor o ai ușurat. Și această minune, văzându-o antipatul, casa lui a crezut în Hristos și a dat slavă lui Dumnezeu cântând, Aleluia! Petrecând în acest loc timp de 3 ani și ducându-te într-o cetate ai cărei locuitori erau foarte întunecați cu slujirea de idol,
foarte te-ai ostenit pentru propovăduirea cuvântului spre a lor minunare și astfel ai adus mare mulțumire la Hristos. Drept aceea, cu dorire, te lăudăm așa. Bucură-te că pe locuitorii cetății aceleia cu cuvântul adevărului i-ai luminat. Bucură-te că pe tinerii cei legați spre jertfa diavolului de moarte i-ai scăpat. Bucură-te că pe diavolul cel în chip de lup legându-l l-ai întrebat. Bucură-te că prin puterea lui Hristos din acel ostrov l-ai alungat. Bucură-te că pe fiul jertfitorului lui Die l-ai înviat. Bucură-te că a idolului Dionis templu cu rugăciunea lui, cu rugăciunea l-ai dărâmat. Bucură-te că pe Nuchian vrăjitorul l-ai biruit. Bucură-te că și mâna antipatului o ai uscat. Bucură-te că prin uscarea mâinii antipatul a cunoscut pe Dumnezeu cel adevărat. Bucură-te că și Procliania, crezând în Hristos, s-a botezat. Bucură-te, iubitorule de feciorie, Ioane Apostole, de Dumnezeu iubite. Înainte de întoarcerea la Efes, ai scris celor din ostrovul Patmos Evanghelia lui Hristos și înfricoșătoarele vedenii ale Apocalipsului, iar mulțimea credincioșilor de acolo a păstrat cele scrise spre a lor luminare și mântuire, ca și pe însăși cuvintele lui Hristos și pentru bogăția dogmelor celor din ele, slavă au dat lui Dumnezeu cântând Aleluia. Începutul Evangheliei tale, început al dogmelor celor prea înalte, Bisericii lui Hristos a rămas, căci tu pe cuvântul lui Dumnezeu l-ai mărturisit că s-a întrupat și între oameni a locuit, minunându-ne dar cu cuvință de înălțimea cea duhovnicească a înțelepciunii tale, pe tine te lăudăm zicând așa, bucură-te că tu pe cuvântul lui Dumnezeu l-ai mărturisit că este Dumnezeu adevărat, bucură-te că ai mărturisit că a fost la Dumnezeu cuvântul dintr-un început. Bucură-te că tu ai arătat că nimic din cele ce sunt făcute de el nu s-au făcut. Bucură-te că taina întrupării cuvântului mai presus de toate tainele se arată a fi. Bucură-te că într-adevăr taina întrupării cuvântului pe toate tainele le covârșește. Bucură-te că tu, cu o minte mai presus de teologia cea catafatică, te-ai suit. Bucură-te că pe cele neînțelese de a ta minte prin spaimă și minune le-ai cinstit. Bucură-te că tu în chip apofatic, taina întrupării cuvântului lumii o ai propovăduit. Bucură-te că taina în omenirii cuvântului nimeni din oameni nu o a tâcluit. Bucură-te că taina economiei lui Dumnezeu pururea rămâne taină. Bucură-te, iubitorule de feciorie, Ioane Apostole, de Dumnezeu iubite! Prea luminată ai arătat în a ta învățătură că legea și prorocii în porunca iubirii de Dumnezeu și a iubirii de aproapele sălășuiesc, deci, ca pe un apostol al dragostei creștine, toată biserica lui Hristos te laudă și lui Dumnezeu îi cântă, Aleluia! Zisa dumnezeiescule apostol al lui Hristos că Dumnezeu dragoste este și că cel ce petrece în dragoste întru Dumnezeu petrece și Dumnezeu întru el, prin aceasta arătându-ne nouă cele mai înalte ale legii darului, pentru care, după cuvință, zicem către tine. Bucură-te că tu pe Dumnezeu iubire l-ai numit. Bucură-te că tu ne-ai învățat pe noi să-L iubim pe Dumnezeu, care mai înainte de noi ne-a iubit. Bucură-te că de la tine dragostea lui Dumnezeu noi am cunoscut-o. Bucură-te că tu ai zis că cel ce are dragoste de la Dumnezeu este El născut. Bucură-te că tu ne-ai arătat cele spuse de dânsul, că cel ce urăște pe fratele său ucigaș este. Bucură-te că învățătura ta la iubire ne îndeamnă și de ură ne ferește. Bucură-te că tu dragostea lui Dumnezeu către lume o ai arătat. Bucură-te că dragostea de aproapele de la tine o am învățat. Bucură-te că tu ai zis că Dumnezeu pe noi ne-a iubit. Bucură-te că după a ta mărturisire Dumnezeu din dragoste pentru lume,
pe Fiul Său cel iubit în lume l-a trimis. Bucură-te că după mărturisirea ta din dragostea sa pentru noi, moarte a suferit. Bucură-te că pe tine, după dreptate, Biserica lui Hristos, apostol al dragostei, te-a numit. Bucură-te, iubitorule de feciorie, Ioane apostole, de Dumnezeu iubite. Iubitorule de feciorie și de Dumnezeu iubite, apostole și evangheliste Ioane, ție, Domnul, mari și înfricoșătoare taine ți-a descoperit, fiindcă tu, viață fără de prihană, ai petrecut și pe El din toată inima l-ai iubit și în a ta inimă l-ai cântat așa. Aleluia! Mintea ta, cea curată, într-o uimire făcându-se și de Duhul Sfânt într-o zi de duminică, răpindu-se la cele mai de sus de a ta lucrare, s-a suit și de la Alfa la Omega, taina cea prea mare i s-a descoperit, pe care noi te cinstim și către tine zicem așa. Bucură-te că la ostrovul Patmos pe Domnul între 7 sfeșnice l-ai văzut. Bucură-te că de la el mari descoperiri ai avut. Bucură-te că de la el poruncă de a scrie ai primit. Bucură-te că scriind celor 7 biserici porunca Domnului ai împlinit. Bucură-te că slava tronului lui Hristos ți s-a descoperit. Bucură-te că în duh pe cei 24 de bătrâni ai privit. Bucură-te că ai văzut și cartea cea cu 7 peceți. Bucură-te că ai privit la deschiderea acelei cărți. Bucură-te că taina celor 7 peceți ție ți s-a descoperit. Bucură-te că numărul celor feciorelnici în chip simbolnic ție, iubitorule de feciorie, ți s-a arătat. Bucură-te că 7 îngeri și 7 trâmbițe înaintea lui Dumnezeu ai văzut. Bucură-te că la trâmbițarea patimilor îngerii foc și sânge pe pământ a căzut. Bucură-te, iubitorule de feciorie, Ioane apostole, de Dumnezeu iubite. Dumnezeu cel prea sfânt și prea curat, întru tine vasule cel ales al fecioriei a turnat din Duhul Său și de descoperirea tainelor celor prea înalte pe tine te-a învrednicit, pentru care și noi pe tine te lăudăm și lui Dumnezeu îi cântăm. Aleluia! Făcut-o te-ai biserică prea aleasă a lui Dumnezeu prin viața ta cea nevinovată și neprihănită, căci cu taină măsurarea bisericii și altarului lui Dumnezeu ție ți s-a încredințat. Primește, te rugăm, și de la noi smeriții aceste cântări. Bucură-te că biserica și altarul cel din cer tu în descoperire l-ai măsurat. Bucură-te căci curtea bisericii spre intrare a neamurilor o ai luat. Bucură-te că prigoana bisericii de către Antichrist lumii tu ai vestit. Bucură-te că pe fiara cea cu 7 capete și 10 coarne lumii o ai descoperit. Bucură-te că și vremea stăpânirii fiarei de tine nu s-a tăinuit. Bucură-te că și numele fiarei cu taină bisericii l-ai arătat. Bucură-te că și pe fiara cu coarne ca de miel o ai văzut luminat. Bucură-te că și secerișul cel de apoi ție Domnul ți l-a arătat. Bucură-te că și teascul cel mare al mâniei Domnului ți s-a descoperit. Bucură-te că și pe cei 7 îngeri cu cele 7 cupe ale mâniei lui Dumnezeu tu lumii l-ai vestit. Bucură-te că taina Babilonului celui mare ție ți s-a arătat. Bucură-te, iubitorule de feciorie, Ioane apostole, de Dumnezeu iubite. Bucuria și veselia cea mare anunții mielului lui Dumnezeu ție de la Duhul Sfânt ți s-a descoperit și cântarea cea de biruință asupra fiarei de la puterile cerești tu o ai auzit, care cu glasuri de tunet cântau slavă lui Hristos Dumnezeu. Aleluia! Tu, ucenicul cel iubit al lui Hristos, graiurile dumnezeieștilor scripturi, prin faptele ai cinstit, de aceea și Dumnezeu a ta, minte, de vedenia tainelor celor cerești, o a învrednicit și cu înțelegere prea adâncă a strălucit, pentru care noi, cei neputincioși la înțelegerea celor bune, te lăudăm. Bucură-te că a ta minte de la Duhul Sfânt s-a luminat, bucură-te că în a ta vedenie pe balaur
l-ai văzut legat, bucură-te că judecata cea de apoi în vedenie o ai văzut luminat, bucură-te că în a ta vedenie ai văzut Ierusalimul cel de sus, veșnicule moștenitor al lui. Bucură-te că pe mireasa mielului tu o ai văzut împodobită, bucură-te că pe cetatea ta cu 20 temelii și 12 porți o ai arătat că este prea strălucită. Bucură-te că 12 mărgăritare în loc de uși cetatea aceea avea, bucură-te că ușile ei, cele de mărgăritare, prea frumos străluceau. Bucură-te că una din aceste uși pe tine cu taină te închipuia. Bucură-te că și temelia cetății celei de piatră scumpă tu l-ai văzut. Bucură-te că una din cele 12 temelii ale cetății aceleia pe tine Domnul te-a făcut. Bucură-te, iubitorule de feciorie, Ioane Apostole, de Dumnezeu iubite. Văzut ai, Apostole, de Dumnezeu iubite, râul cel curat și limpede ca și cristalul al apei vieții de la tronul lui Dumnezeu și a mielului izvorând pentru care noi, nevrednici, cinstim cele de taină arătate ție și cântăm lui Dumnezeu, Aleluia! Cu adevărat, Hristos, pomul vieții și al veșniciei, veșnicei nemuriri este, căci prin el a luat viață neamul omenesc cel mor de demult prin călcarea poruncilor, pe care toate popoarele pământului îl slăvesc, iar pe tine, ucenicul lui cel iubit, te fericesc cântând, așa. Bucură-te că tu și unul din roadele cele tainice ale pomului vieții ai fost, bucură-te că tu, pom al vieții cu 12 roade, ai văzut pe Hristos. Bucură-te că și tu, pom al vieții, după împărtășirea darului, te-ai făcut. Bucură-te că prin a ta propovăduire mulți în Hristos au crezut. Bucură-te că prin a ta propovăduire mulți cuvântul vieții l-au auzit. Bucură-te că prin propovăduirea Evangheliei pe mulți cu pâinea vieții i-ai hrănit. Bucură-te că prin propovăduirea cuvântului cu apa vieții pe mulți i-ai adăpat. Bucură-te că prin cunoștința lui Hristos, pomul vieții, neamurile de rana morții s-au tămăduit. Bucură-te că tu din tulpina pomului vieții ai răsărit. Bucură-te că tulpina pomului vieții pe tine te-a hrănit. Bucură-te căci cu darul lui Hristos, pomul vieții, ai adus rod însutit. Bucură-te, iubitorule de fecioarie Ioane Apostole, de Dumnezeu iubite! O, Dumnezeiescule Apostole și Evangheliste a lui Hristos Ioane, care de Domnul foarte ai fost iubit și de vederea tainelor celor prea înalte de la El te-ai învrednicit cu sfintele tale rugăciuni, ajută-ne ca în ziua cea mare a judecății de apoi să luăm milă și iertare de păcate de la Domnul nostru Iisus Hristos, Cel ce este Alfa și Omega, căruia să-i cântăm laudă așa. Aleluia! O, Dumnezeiescule Apostole și Evanghelist al lui Hristos Ioane, care de Domnul foarte ai fost iubit și de vederea tainelor celor prea înalte de la El te-ai învrednicit, cu sfintele tale rugăciuni, ajută-ne ca în ziua cea mare a judecății de apoi să luăm milă și iertare de păcate de la Domnul nostru Iisus Hristos, Cel ce este Alfa și Omega, căruia să-i cântăm toată lauda așa. Aleluia! O Dumnezeiescule Apostole și Evangheliste a lui Hristos Ioane, care de Domnul foarte ai fost iubit și de vederea tainelor celor prea înalte de la El te-ai învrednicit, cu sfintele tale rugăciuni, ajută-ne ca în ziua cea mare a judecății de apoi să luăm milă și iertare de păcate de la Domnul nostru Iisus Hristos, Cel ce este Alfa și Omega, căruia să-i cântăm laudă așa. Aleluia! Pe văzătorul tainelor cerești, pe vasul cel prea curat al fecioriei, care la cina cea de taină pe pieptul lui Iisus s-a rezemat și din izvorul înțelepciunii fără de margini s-a adăpat, să-L lăudăm cu toți cei ce iubim pe Hristos și cu dorire așa să-I strigăm. Bucură-te, Cel ce grija lumii ai lepădat,
Bucură-te cel ce lui Hristos cu multă dragoste ai urmat. Bucură-te cel de la pescuire către Hristos ai fost chemat. Bucură-te cel ce cu mreaja cuvântului pe popoare le-ai mânat. Bucură-te că tunetul teologiei tale la toată lumea s-a auzit. Bucură-te că feciorelnica ta viață o ai cinstit. Bucură-te că pentru neprihănita ta viață de cuvântul vieții ai fost iubit. Bucură-te, stâlp al bisericii prea luminos. Bucură-te, ucenicul cel iubit al lui Hristos. Bucură-te că toate minunile cele prea mari Hristos ți le-a arătat. Bucură-te că tainele cele prea înalte ție ți le-a încredințat. Bucură-te, iubitorule de feciorie, Ioane apostole de Dumnezeu iubite. Veniți toate popoarele creștinești pe Fiul Tunetului să-L lăudăm, pe apostolul și evanghelistul Ioan, cel ce a scris și a tunat dogmele dumnezeiești în toată lumea, căruia cu credință și cu evlavie din inimă să-i strigăm. Bucură-te, iubitorule de feciorie, Ioane apostole de Dumnezeu iubite. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, pentru rugăciunile preacuratei Maicii tale și ale tuturor sfinților tăi, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin, amin, amin. Doamne ajută, prieteni, să ne revedem cu bine și la alte filmări.